Genesa capitolul 15 de la versetul 1 și până la versetul 6. Cuvântul lui Dumnezeu spune așa: după aceste întâmplări, cuvântul Domnului a venit la Avram într-o viziune și a zis: Avrame, nu te teme, eu sunt scutul tău și răsplata ta cea foarte mare. Și Avram a răspuns: Doamne, Dumnezeule, ce-mi vei da, căci sunt fără copii și moștenitorul casei mele este Eliezer din Damasc? Și Avram a zis: Iată că nu mi-ai dat sămânță și slujitorul născut în casa mea va fi moștenitorul meu. Atunci cuvântul Domnului i-a vorbit astfel: nu el va fi moștenitorul tău, ci cel ce va ieși din tine, acela va fi moștenitorul tău. Apoi l-a dus afară și a zis: uită-te spre cer și numără stelele, dacă poți să le numeri. I-a zis: așa va fi sămânța ta. Avram a crezut pe Domnul și Domnul i-a socotit lucrul acesta ca dreptate. Istoria Vechiului Testament, Cartea Genesa, suntem în partea a doua. Hai să vedem, să facem o scurtă recapitulare. De fiecare dată spun scurtă, dar când mă uit apoi pe înregistrare, nu este prea scurtă. Hai să vedem care este împărțirea cărții Genesa. O schiță simplă a cărții Genesa. Repetiția este mama învățăturii, așa am învățat eu. Cum ai zis, Iulia? Primele 11 capitole și următoarele 39. Primele 11 capitole vorbesc despre ce? Creație, păcat, adică cădere, potop și turnul Babel. Deci vorbesc despre patru evenimente. Primele 11 capitole acoperă o perioadă de 2000 de ani, vorbesc despre patru evenimente. Creația, căderea în păcat, potopul lui Noe și turnul Babel. Și următoarele 39 a zis Iulia despre ce vorbesc? Despre alte patru ce? Personaje sau persoane. Care sunt acestea? Avram, Isaac, Iacob și Iosif. Avram, Isaac, Iacob și Iosif. Aceștia sunt patru generații, da? Din tatăl în fiu. Avram, Isaac, Iacob și Iosif. Și noi am început să vorbim despre Avram. Cu voia Domnului vom vorbi astăzi despre Avram și despre Isaac. Bun. La Avram am văzut că Dumnezeu a făcut cu el un legământ. Ce este un legământ? Dacă ați reținut cumva acea definiție sau, mă rog, explicație. Ce este un legământ? Cum ați spune? Ce este un legământ? O promisiune, da? Este o promisiune și spunea că acest cuvânt este de la rădăcina cuvântului legătură, da? Sau legare, legătură. Cu alte cuvinte, Dumnezeu sau cel care face legământul se leagă, adică se obligă printr-o promisiune să facă ceva. Se obligă printr-o promisiune să facă ceva. Bine. Mi-amintesc de fratele Ed, care îmi spunea odată că pe vremea când el a crescut la fermă la părinții lui în Statele Unite, când era el copil, nu existau contracte semnate și nici vorbă de duse la notar în locul lor. Strângeau mâna și își promiteau. Și ăla era mai bun decât orice contract. Dacă cineva îți promitea că face ceva și îți dea mâna, puteai să fii sigur. Este important noi să fim niște oameni de cuvânt. Să fim niște oameni de încredere. Bun? Ce au avut în vedere legămintele pe care Dumnezeu le-a făcut cu oamenii? Am văzut 7 legăminte în începutul lecției cu Avram. Ce au avut ele în vedere? Primul a fost legământul cu Adam. Ce au avut în vedere? Sunt cuvintele care le-ați completat acolo. Omul, da? Legământul cu Adam a avut în vedere omul. Apoi a fost legământul cu Noe. Familia. Legământul cu Noe a avut în vedere familia. Apoi legământul cu Avram. Legământul cu Avram a avut în vedere națiunea. Dumnezeu i-a promis că voi face un neam mare. Legământul cu Avram a avut în vedere națiunea. Apoi ce legământ am mai văzut? Legământul cu Moise. Ce a avut în vedere acest legământ? Religia. Da, religia mozaică. Legământul cu Moise a instaurat religia națiunii pe care Dumnezeu i-a promis-o lui Avram.
religia mosaică. Păi avem două care, sau cel puțin unul, care este puțin mai nefamiliar nouă, legământul palestinian. Ce a avut în vedere acesta? Geografic, da. Țara, da? Granițele țării pe care Dumnezeu a promis-o. Asta e legământul palestinian. Păi legământul cu David sau Davidic, ce a avut în vedere? Nu. Altcineva? Ce? Guvernamental scrie acolo, da? Dar nu știu dacă înțelegeți. Tronul. Legământul cu David a avut în vedere, sigur, conducerea poporului, adică tronul. Dumnezeu a promis lui David un tron, un urmaș al său va sta pururea pe tron. De aceea, despre Domnul Iisus Hristos s-a strigat Osana, fiul lui David. Deci el a venit ca rege pe tronul lui David să împlinească acest legământ, că un urmaș al lui David va sta pururea pe tronul lui Israel. De aceea el este regele iudeilor. Deci cu David a avut în vedere tronul. Și apoi noul legământ? Lumea. Dar ce înțelegem prin asta? Noul legământ a avut în vedere toată lumea în sensul mântuirii, în sensul salvării. Acum, vreau să înțelegeți că Dumnezeu a avut în vedere de la început toată lumea. Amin? Trebuie să înțelegem asta. Dar Dumnezeu a luat-o încet, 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 încet. A chemat un om, a format un popor, le-a dat o religie, le-a dat un tron, le-a dat o națiune și apoi ei trebuiau să răspândească, le-a dat pe Mesia și ei trebuiau să fie o lumină pentru toate popoarele. Pentru că așa a zis Dumnezeu lui Avram, în sămânța ta, adică în Iisus, Mesia, toate popoarele Pământului vor fi binecuvântate. Deci noul legământ, practic, este împlinirea, cine împlinește? Iisus Hristos, El este fondatorul, da? Inițiatorul noului legământ, El îl sigilează cu sângele Său, îl pecetulește cu sângele Său și împlinește toate celelalte legăminte. Acesta este, de fapt, scopul, mântuirea lumii. Dumnezeu atât de mult a iubit lumea, că a dat pe singurul Său Fiu. Bine. Care au fost cei trei fii al lui Noe? Sem, Ham și Iafet. Bine. Hai să vă pun o întrebare care n-am avut-o aici. La câți ani a născut Noe pe primul său fiu? Câți ani avea Noe? 500 de ani. Când Noe a avut 500 de ani, am născut pe Sem, Ham și Iafet. Da. Și când Noe a avut 600 de ani, am venit cu două. Altă vreme. Bine, asta nu era în planul meu de recapitulare, dar haideți acum să mergem. Știu că am vorbit puțin despre momentele din viață. Acolo începem la punctul B, pagina 21, momentele din viața lui Avram. Și îmi amintesc că am vorbit puțin despre Lot și chiar despre Melchisedec, dar cred că am fost așa puțin pe grabă. Aș vrea să reluăm puțin de acolo. Deci în Cartea Genesa suntem în capitolul 13, să zicem, momente importante în viața lui Avram și sunt menționate trei aici. Unul este Lot, al doilea, sau patru, cred, da, chiar patru. Lot, Melchisedec, Agar și apoi circumcizia. Da? Lot, în Genesa 13, 14 și 19 avem despre Lot. Spune aici că Avram n-ar fi trebuit să-l ia pe Lot atunci când a ieșit din Ur. Aș pune sub semnul întrebării lucrul ăsta, nu știu dacă da sau nu, pentru că no, și nici nu vreau să discut prea departe. Lot venind cu Avram totuși a ajuns să cunoască pe Dumnezeu și să fie drept. Adică să, chiar dacă nu a făcut ce trebuie, el a cunoscut pe Domnul. Deci, aș trece peste asta, n-aș vrea să ne adâncim prea tare la asta, nu știu exact, nu văd niciun verset aici, dar mai important este că din viața lui Lot putem trage câteva învățături foarte importante. Da? Și dacă nu l-ar fi luat Avram cu el, n-am mai fi tras în învățăturile astea importante din viața lui Lot. Chiar foarte importante. Prima dată vedem cum Lot își ridică cortul sau își duce locuința în apropierea
în Sodome. Și curând el ajunge să locuiască acolo. Astăzi trăim într-o vreme în care oamenii se mută foarte mult și este foarte ușor să călătorească, da? Și au, sau să se stabilească într-o parte și în alta. Și au diferite motive. De cele mai multe ori, același ca și al lui Lot, adică materialismul. Da? Eu mi-am notat, vă spuneam că în Cartea Geneza, Cartea Geneza este cartea începuturilor. Și ar fi interesant să vă notați câte lucruri și-au începutul aici în Geneza. Eu mi-am notat aici, în capitolul 13, versetul, începând de la versetul 10, începutul materialismului, această ideologie, această filozofie a omului care merge după câștig. Da? Dacă citim de la versetul 8, spune că Avram a zis lui Lot, să nu fie, te rog, ceartă între mine și tine, între păzitorii mei și păzitorii tăi, căci suntem frați. Nu-i oare toată țara înaintea ta? Departe-te, te rog, de mine, dacă, nu te duci, dacă tu te duci la stânga, eu mă voi duce la dreapta. Dacă tu te duci la dreapta, eu mă voi duce la stânga. Și Lot și-a ridicat ochii și a văzut că toată câmpia Iordanului era bine udată, peste tot, asta era înainte de a nimici Domnul Sodoma și Gomora, ca grădina Domnului, ca țara Egiptului, cum mers spre Țoar. Și Lot a ales toată câmpia Iordanului și Lot a mers spre est. Astfel s-au despărțit ei unul de altul. Avram a locuit în țara Canaan, iar Lot a locuit în cetățile din câmpie și și-a întins porturile până la Sodoma. Avram a fost pus în situația să aleagă, pentru că începuseră să se certe slujitorii lor. Și Avram face o demonstrație de demnă de un copil al lui Dumnezeu. Avram spune, alege tu, nu mă interesează câștigul, mă interesează mărturia. Avram avea la fel de multă nevoie de hrană pentru animale ca și Lot. Amândoi aveau turme mari, amândoi aveau slujitori, amândoi aveau nevoie de hrană. La fel cum avem noi astăzi. Fiecare om are nevoie de hrană, are nevoie de un acoperiș, la fel avea și Avram. Dar Avram zice, mărturia mea de copil al lui Dumnezeu este mai importantă decât bogăția materială. Decât ce-mi trebuie mie pentru trai. Și Avram poate să se dezlipească. Puțini oameni pot să se dezlipească de lucrurile materiale sau de lucrurile care le plac lor. Și să zică, alege ce vrei. Dacă tu zici, la stânga eu, la dreapta, tu în sus, eu în jos. Aceasta este libertatea pe care ți-o dă Hristos. Să nu fii legat de lucrurile materiale, să nu fii legat de lumea aceasta. Avram a putut să facă această ofertă pentru că se încredea în Dumnezeu. Avram avea mare nevoie, începând din ziua de mâine, avea nevoie, avea sute, mii de animale, sute de slujitori. Dar Avram a zis, Domnul va purta de grijă. Și Lot a fost pus în fața unei mari încercări. Avram a fost pus în fața unei mari încercări și s-a comportat foarte bine. Foarte bine. În primul rând, n-a lăsat să continue cearta între ei. A zis, mărturia noastră de frați, de credincioși, este mai importantă decât averile noastre. Trebuie să facem ceva. Și apoi a zis, alege tu, ca să nu ne certăm. Și i-a dat întâietate. Deși Avram avea toate drepturile să aleagă el primul. Și avem de învățat de aici. Lot, din păcate, alege lucrurile materiale, chiar dacă știe că nu este plăcut lui Dumnezeu, către cetățile în care se duce, zice, nu voi intra acolo, voi merge doar în câmpie, voi fi doar aproape, eu nu voi face ce fac ei, știu că în locurile acestea nu e frică de Dumnezeu, nu e nu știu ce, dar eu nu fac ce fac ei, eu o să merg doar până aproape. Dar cu timpul el a ajuns înăuntru. O altă lecție din viața lui Lot, compromisurile în convingere a afectat nu numai un individ pe el, dar și familia sa și chiar cetatea întreagă, orașul Sodoma. El a făcut niște compromisuri, el știa. Știa că alegerea nu este după voia lui Dumnezeu, nu este exact conform cu cuvântul lui Dumnezeu. Dar a zis, lasă numai un pic să închidem ochii. Da? Numai un pic, când vedem câștigul, închidem ochii, după aia mai răbdăm, știm, iarăși mai închidem ochii, iar mai vedem câștigul și așa mai departe. Și a făcut un compromis. Și aceste compromis în convingere lui, el știa, era convins că nu e bine ce face, că nu este după voia lui Dumnezeu, a afectat familia sa, soția sa,
nu a răbdat ca să trăiască afară din Sodoma. Și a pierdut-o. Când Dumnezeu i-a scos afară din Sodoma ca să-i salveze de la moarte, ea nici măcar în clipa aia era așa de dependentă de stilul de viață din Sodoma, de confortul vieții din Sodoma, de civilizația din Sodoma, încât n-a putut să nu se uite înapoi. Da? Și apoi fetele lui Lot, obiceiurile din Sodoma, pe care poate că n-au crescut ele cu aceste obiceiuri, dar în fiecare zi vedeau în stânga, în dreapta, le-au luat cu ele. Și mai târziu se vede ce fac. Dumnezeu niciodată, o altă învățătură din viața lui Lot, nu-i pedepsește pe cei neprihăniți la oaltă cu cei răi. Niciodată. Dacă ne uităm în capitolul 18, versetul 23, în timp ce Avram mijlocea pentru cetatea Sodoma, acesta este argumentul lui Avram înaintea lui Dumnezeu, spune în 18 cu 23. Avram s-a apropiat și a zis, vei nimici tu oare și pe cel drept împreună cu cel rău? Cu alte cuvinte, de cine îi păsa lui Avram cel mai mult din Sodoma? De nepotul său Lot. Pentru el a mijlocit. Cu alte cuvinte, Avram știa că Lot este un om drept. Nu perfect, dar un om credincios. Și pentru asta pledează el aici. Doamne, tu nu poți să faci așa ceva. Și Dumnezeu nu face așa ceva. Avram s-a oprit la 10. S-a gândit el, sigur, familia nepotului meu Lot sunt toți credincioși. Și spune el, nu voi nimici, nici pentru 20 de... Nu, pentru 10, m-am îndreptat de prima dată, da, versetul 32. Am crezut cum am încercat. Așa știam. Pentru 10. Zice Dumnezeu, nici măcar pentru 10. Dacă vor fi 10 oameni, nu voi nimici, dar n-au fost nici 10. Nici 10 n-au fost. Și totuși, chiar dacă n-au fost 10, tot nu l-a nimicit pe Lot și pe cei drepți împreună cu cei nedrepți. Și în capitolul 19, versetul 22, vedem cum îngerii Domnului spun, grăbește-te, fugi acolo, du-te în cetatea aceasta, în Zoar, căci nu poți face nimic până nu vei ajunge tu acolo. De aceea, cetății aceia i s-a pus numele Zoar. Iată ce avem de învățat din viața lui Lot. Apoi, un alt moment în viața lui Avram este Melchisedec. Capitolul 14, acest Melchisedec este un personaj interesant, este o prefigurare a Domnului Iisus Hristos și un model a preoției Domnului Iisus Hristos. El este preot și împărat al Salemului, cred că v-am spus și data trecută. Salemul acesta este în cetatea păcii și tare este asemănătoare cu Ierusalemul. Da. De mai târziu ar putea fi, nu știu, care ar însemna apărătorul păcii. Cine este acest Melchisedec? Sunt câteva teorii. Unii spun că ar putea să fie Sem, care a fost 100 de ani contemporan cu Avram. Da? Sem a fost un om credincios. Dar acest lucru nu poate fi real, deoarece în Evrei 7 cu 3, nu știu dacă am ajuns să citim aceste versete data trecută, haideți să citim acum despre Melchisedec. Se menționează foarte puțin aici în Genesa și apoi de câteva ori în Cartea Evrei, în legătură cu asemănarea lui cu Domnul Iisus Hristos. Deci în Evrei, capitolul 7, versetul 3, fără tată, spune despre el, fără mamă, fără genealogie, neavând nici început al zilelor, nici sfârșit al vieții, dar care a fost asemănat cu Fiul lui Dumnezeu, rămâne un preot în veci. Deci n-ar putea să fie Sem, din cauza că spune aici, nu se cunoaște. Fără tată, fără mamă, nu înseamnă că nu era om sau că a venit așa din senin. Nu înseamnă că n-a avut tată sau mamă, dar înseamnă că n-a fost înregistrat spița lui de neam. Nu se știe de unde este. Da. Este clar că este om. Dar Sem, știm cine este, este fiul lui Noe, deci n-ar putea să se spune despre el așa ceva. Teoria preîncarnării lui Iisus este aici. Tot din același motiv, din Evrei, capitolul 7, versetul 3, se spune că preoția lui Hristos este asemănătoare cu cea a lui Melchisedec, nu este aceeași. Deci n-ar fi putut să fie preîncarnarea lui Iisus, pentru că nu este aceeași, spune că este doar asemănătoare. Și de asemenea, în Evrei 7, cu 15, lucrul acesta este și mai adevărat când în asemănare cu Melchisedec se ridică un alt preot.
se vede clar că sunt două personaje diferite. Un alt preot este Domnul Iisus, care se ridică în asemănare cu Melchisedec. Sunt două personaje diferite. Nu ar fi fost posibil să fie Domnul Iisus reîncarnat acest Melchisedec. Și apoi, teoria ființei îngerești este demontată de Evrei 7:4, care spune, vedeți cât de mare a fost acest om. Deci spune că a fost un om, Melchisedec. Cheia acestui personaj o găsim în Evrei 7:3, versetul care l-am citit. El este descris ca fiind asemănat cu Fiul lui Dumnezeu. Și aveți în acest chenar asemănările dintre ei. Da? Nici o genealogie ca și Fiul al lui Dumnezeu. Dacă vă amintiți în Evanghelia lui Ioan, care îl prezintă pe Iisus ca Fiul al lui Dumnezeu, nu avem genealogie, nu avem spiță de neam, Fiul lui Dumnezeu este veșnic. Preot și împărat, cele două atribute ale lui Hristos, le are și Melchisedec. Numele lui, împăratul dreptății, împăratul neprihănirii, conducătorul păcii, prințul păcii, este numit Domnul Iisus Hristos în Isaia, capitolul 9, versetul 6, prinț al păcii. Avram i-a plătit zeciuieli, o imagine viitoare a lui Hristos, căruia îi se cuvin închinările și zeciuielile, și apoi i-a adus Avram, înainte cu 1900 de ani de instituirea cinei Domnului, Avram i-a adus pâine și vin. Nu știm ce simboliza lucrul acesta atunci, în afară de faptul că ar fi fost o prefigurare. Avram s-a închinat ca marelui preot, Iisus Hristos, în sensul că el este în asemănare. Din cauza asta, unii ar spune că ar fi fost Iisus preîncarnat, pentru că Avram s-a închinat, i-a adus zeciuieli și i-a adus pâine și vin. Dar aici se spune că el este om și că Iisus a venit în asemănare cu el. Bine, al treilea moment în viața lui Avram este Agar. Agar este roaba Sarei, soția lui Avram. Și într-un moment de slăbiciune spirituală, Agar, roaba Sarei, a fost dată lui Avram ca să se împreuneze cu ea, ca să aibă un copil de la ea. Lucru care era foarte obișnuit în vremea aceea. Da? Aceste femei care erau mai, cum să zic așa, care aveau sclavi în casă și slujitori, cum era Sara și Avram, și care nu puteau să aibă copii, lucru care era foarte rușinos în vremea aceea, portretiza faptul că lipsește binecuvântarea lui Dumnezeu. Adeseori foloseau slujitoarele lor ca să nască pentru ele, în sensul acesta. Da? Nu vreau să dezbat prea mult asta, dar asta se întâmplă aici. Avram a avut vârsta de 86 de ani, adică la 14 ani înainte de a se naște Isaac. Când a avut Avram 100 de ani, se naște Isaac. Cu 14 ani înainte s-a întâmplat asta. Și de asemenea este important să observăm că se întâmplă cu 11 ani după ce Dumnezeu îi promite prima dată un moștenitor. Deci Avram a avut 75 de ani. Da? Nu era un om foarte tânăr. Avram n-a trăit ca și Noe. Nu a născut la 500 de ani. Avram a trăit 175 de ani. Deci avea 75 de ani, pe la jumătatea vieții, când a plecat din casa lui și așa mai departe, Dumnezeu a promis un moștenitor. Au trecut 11 ani și nimic. Soția lui a fost steacă până atunci, a fost steacă în continuare, au trecut 11 ani, nimic. Dar Dumnezeu s-a legat cu o promisiune. Da? Vedeți importanța legământului și importanța credincioșiei noastre. Poate să treacă 11 ani, poate să treacă 25, până când i-l-a dat Dumnezeu pe Isaac. Pardon, au trecut 25 de ani. Dar Dumnezeu a împlinit ceea ce a promis. Noi trebuie să avem răbdare. Să nu încercăm să schimbăm ce a zis Dumnezeu. Avram, la sugestia soției lui, Sara, poate că asta vrea să zică Dumnezeu. Este fiul meu indirect, toată lumea face așa ceva, de câte ori nu aud creștinii astea, dar toată lumea face așa ceva. Numai noi nu trebuie să facem ce face toată lumea. Amin? Noi nu trebuie să facem ce face toată lumea. Pentru că noi suntem sfinți, suntem puși deoparte, suntem separați. Și într-un moment de slăbiciune se întâmplă lucrul acesta care are repercusiuni grave. Avem câteva tipare aici, câteva învățături. Agar a fost o egipteancă, simbolizează lumea, Egiptul. Da?
Ismael a fost născut dintr-o roabă, dintr-o femeie sclavă, simbolizează păcatul. Sara a fost o femeie liberă, simbolizează harul. Și Isaac a fost născut în urma unei promisiuni. Toate lucrurile acestea le citim în Galateni și aș vrea să le observați în Galateni, capitolul 4, de la versetul 22. Nu sunt niște invenții, ci cuvântul lui Dumnezeu deslușește aceste tipare în Noul Testament prin Apostolul Pavel. În Galateni, capitolul 4, de la versetul 22, spune așa. Căci este scris că Avram a avut doi fii, unul din femeie sclavă, adică Ismael din Agar, iar celălalt din femeie liberă, adică Isaac din Sara. Dar cel care a fost din sclavă s-a născut potrivit cărnii, adică potrivit păcatului. Da? Tiparul păcatului, al Egiptului, al lumii. Iar cel din femeia liberă s-a născut prin promisiune, adică prin har, prin voia lui Dumnezeu. Lucrurile acestea pot fi spuse cu sens figurativ, căci femeile reprezintă două legăminte. Unul de pe muntele Sinai, care dă naștere sclaviei, vechiul legământ, da? Al legii, care dă naștere sclaviei și care este Agar, pentru că Agar este muntele Sinai din Arabia și corespunde cu Ierusalimului de acum, care este în sclavie cu toți copiii lui. De ce dă naștere sclaviei legământul legii? Pentru că nimeni nu poate să o împlinească. Nimeni nu poate să o împlinească, dar ei au spus, ba da, putem. Oamenii spun astăzi, nu sunt așa de rău. Nu sunt așa de rău. Pot să fac asta, pot să fac asta. Și asta duce la sclavie. De fapt, arată păcatul. Iar harul este umilința prin care oamenii renunță la a mai crede ceva bun despre ei și primesc jertfa Domnului Iisus Hristos, iertarea prin har. Dar Ierusalimul de sus este liber și este mama noastră. Iată aceste tipare. Așa. Mai departe, pagina 23, aveți o scurtă concluzie despre repercursiunile acestei slăbiciuni din viața lui Avram. Ismaeliții stăpâneau țara între Eufrat și Sfântoarea Suez și Marea Roșie. Ei au rămas un popor distinct. Niciodată nu s-au împreunat și nu s-au alipit de ceilalți, de celălalt fiu al lui Avram și ei sunt arabi de astăzi. Și acest faliment din viața spirituală a lui Avram are consecințe până astăzi, conflictele care există între arabi și evrei foarte, foarte acute până astăzi. Da? Ismael și Isaac sunt arabi și evrei. Al patrulea moment din viața lui Avram este tăierea împrejur sau circumcizia. Dumnezeu poruncește, dă această lege în Genesa capitolul 17 și scopul ei, Genesa capitolul 17 începând de la versetul 9, Dumnezeu a zis lui Avram să păzești legământul meu și sămânța ta după tine din generație în generație. Acesta este legământul meu pe care să-l păziți între tine, între mine și voi și sămânța ta după tine. Tot ce este de parte bărbătească între voi să fie circumcis. Scopul acestei circumcizii, acestei tăieri împrejur, a fost ca să fie semnul legământului lui Dumnezeu cu Avram. Deci acesta a fost semnul legământului cu Avram. Când trebuia făcut această circumcizie? Pentru Avram și casa lui, în momentul în care Dumnezeu l-a dat, indiferent câți ani aveau, fiecare bărbat, fiecare ființă de parte bărbătească, trebuiau să fie tăiați împrejur. Și apoi, pentru generațiile următoare, atunci când copilul avea 8 zile, avem aceste instrucțiuni aici. Subiectul circumciziei, toate ființele de parte bărbătească, născute părinților evrei și cele din slugilor, din casele lor, chiar dacă nu erau evrei. Și pedeapsa pentru neascultare de această poruncă, individul respectiv avea să fie exclus de la promisiunile lui Dumnezeu. Bine, hai să trecem la al doilea personaj, Isaac, capitolul 21 până la 25, în Genesa. Isaac este al doilea patriarh din Genesa, din partea a doua. Este fiul lui Avram.
I s-a născut atunci când Avram avea 100 de ani. După 25 de ani de când a fost promis. În capitolul 21 vedem nașterea lui Isaac. Apoi, în capitolul 22, vedem legământul confirmat lui Avram prin Isaac. Ce se întâmplă în capitolul 22? Niște evenimente foarte importante. Dumnezeu îi spune lui Avram să-l aducă pe fiul său Isaac ca jertfă, ca ardere de tot pe un munte care îi va arăta el. După 25 de ani care Avram a așteptat, după greșeala pe care a făcut-o cu Agar, după atâtea evenimente, după ce Dumnezeu în sfârșit l-a dat pe Isaac, după ce Isaac a crescut mare, Dumnezeu spune, acum trebuie să-l înjunghi și să-l aduci ca ardere de tot. Versetul 1 și 2, în capitolul 22. După aceste lucruri, Dumnezeu a pus la încercare pe Avram și i-a zis, Avrame, și el a răspuns, iată-mă. Și el i-a zis, ia pe fiul tău, pe singurul tău fiu Isaac, pe care îl iubești, și du-te în țara Moria și adu-l ardere de tot acolo pe un munte pe care ți-l voi spune. Ce face Avram? Nu se tânguiește, nu comentează, nu se îndoiește, nu se duce să întrebe pe nimeni. Întotdeauna m-am gândit aici. Ce s-ar fi întâmplat dacă Avram ar fi cerut sfatul soției sale Sara? Da. Cred că a zis, nu, mi-a ajuns odată cu Agar. Nu mai facem a doua oară asta, da. Și era de înțeles că Sara n-ar fi putut să fie de acord cu lucrul acesta. De aceea Dumnezeu nu i-a cerut lui Sara asta și nu i-a zis lui Avram, du-te și întreabă pe Sara. I-a zis lui, du-te și fă lucrul acesta. Și a doua zi de dimineață, versetul 3, spune Avram s-a sculadit de dimineață cu șaua pe măgar și a luat cu el două sluci și pe fiul său Isaac. A tăiat lemne pentru arderea de tot și a pornit spre locul pe care îi spusese Dumnezeu. Să nu credeți că Avram nu era îndurat, nu era îngrijorat, nu era descurajat. Dar Avram s-a încrezut în Dumnezeu. Și Avram a știut că Dumnezeu are tot dreptul să ceară pe Isaac. Să nu greșiți niciodată. Orice lucru bun este de la Dumnezeu. Nimic nu este al nostru. Totul este al Lui. Avram știa cine l-a dat pe Isaac. Și dacă cineva avea dreptul să-l ceară pe Isaac, acesta era Dumnezeu. Avram a acceptat lucrul acesta. Și Avram spune, atunci când fiul său în cele din urmă înțelege că le lipsea jertfa. Știa ce înseamnă să aducă o jertfă și îl întreabă unde este mielul pentru arderea de tot. Avram spune în versetul 8, fiule, Dumnezeu însuși va purta de grijă de mielul pentru arderea de tot. Vedem aici încrederea lui Avram. Dumnezeu însuși va purta de grijă. Și Dumnezeu, știm, îl lasă pe Avram să ridice pumnalul și apoi îl oprește, pentru că Avram în inima lui deja împlinise porunca lui Dumnezeu. Și Dumnezeu știa că Avram a fost ascultător. Și apoi îi dă un berbec care să îl înlocuiască pe Isaac. Și după cum berbecul a luat locul lui Isaac acolo pe altar, pe muntele Moria, care apropo este același munte de la Ierusalim, muntele măslinilor, muntele Golgota, da? Unde a murit Domnul nostru Iisus Hristos. Este același munte. Și după cum berbecul a luat locul lui Isaac, muntele Moria, nu măslinilor, am greșit, da? La Ierusalim. Muntele măslinilor este după Valea Chetronului. Da? Sunt doi munți apropiați acolo. Dar Muntele Moria este unde este locul căpățenii, da? Unde a fost crucificat Domnul nostru. Muntele Ierusalimului. Și după cum berbecul a luat locul lui Isaac pe altar, tot așa și Domnul Iisus ne înlocuiește pe noi, sau ne-a înlocuit pe noi pe cruce la Golgota. Dacă citim de la versetul 10 până la 14, Avram a întins mâna, a luat cuțitul ca să înjunghe pe fiul său, dar Îngerul Domnului a strigat din cerul și a zis, Avrame, Avrame, el a răspuns, iată-mă, și atunci l-a oprit și a dat berbecul și Avram a pus locului acelui numele unde Domnul va purta de grijă. Versetul, capitolul 24, o soție este găsită pentru Isa, o altă învățătură foarte importantă. Avram a trimis un slujitor în Mesopotamia, la neamurile lui, ca să caute o mireasă pentru Isaac, pentru fiul său. Este o învățătură foarte importantă. Puțin
se pregătesc așa cum trebuie pentru această etapă importantă din viață, care este căsătoria. Domnul este Cel care îți alege soțul sau soția. Nu trebuie să cauți tu, nu trebuie să alegi tu. Domnul este Cel care îți pregătește soțul sau soția. Și tot Domnul este Cel care o pune în calea ta sau o aduce în calea ta în vreme ce tu ești pe calea Domnului. Dacă ești pe calea Domnului și dacă ești în voia Domnului. Dacă nu, s-ar putea să găsești altele sau alții. Dar lucrul acesta de asemenea se întâmplă atunci când tu sau ea sunteți pregătiți. De multe ori lucrul acesta întârzie pentru că cei doi nu sunt gata pentru momentul acesta. Nu sunt pregătiți. Sau sunt și alte motive. Ideea este că Dumnezeu este în controlul acestui moment și nu trebuie omul să se îngrijoreze de asta. La momentul potrivit, Dumnezeu va face lucrul acesta dacă ești acolo unde trebuie, pregătit pe calea Domnului. Este o importanță majoră care trebuie acordată acestui eveniment și vedem că Avram acordă o importanță majoră căsătoriei reușite a fiului său. Sunt mulți oameni care vor doar să-și vadă copiii căsătoriți, să nu îmbătrânească necăsătoriți. Este important să fie o căsătorie reușită, nu doar să fie căsătoriți. Și lecția pe care o vedem aici, în sensul acesta, este că Avram nu dorește ca fiul lui să ia o soție dintre neamuri, dintre cei care cunosc pe Dumnezeu. Aceasta este ideea când îi trimite la neamurile sale. Căsătoriile ar trebui să fie între persoane de aceeași credință. Și apoi avem prefigurările de aici. Din întâmplarea acesteia sunt câteva prefigurări în căsătoria lui Isaac. Avram este tatăl care poartă de grijă. Isaac este fiul promisiunii. Chiar este Isaac fiul promisiunii. Eleazar este Spiritul Sfânt prin care Dumnezeu lucrează, da? Și găsește Mireasa, care este biserica dintre neamuri, Mesopotamia. Da? Și darurile care au fost aduse este moștenirea. Sunt câteva prefigurări aici. Rebeca devine soția lui Isaac și naște doi gemeni. În capitolul 25, versetul 21 până la 23, naște doi gemeni de parte bărbătească și există o luptă între cei doi încă din timpul când erau în pântece. Capitolul 25, de la versetul 21. Isaac s-a rugat Domnului pentru soția sa, căci era stearcă și Domnul l-a ascultat și soția lui Rebeca a rămas însărcinată. Copiii însă se băteau în pântecele ei și ea a zis, dacă e așa, de ce mai sunt însărcinată? Așa că s-au dus să întrebe pe Domnul. Și Domnul i-a zis, două națiuni sunt în pântecele tău și două popoare se vor despărți la ieșirea din pântecele tău. Unul din popoarele acestea va fi mai mare decât celălalt și cel mai mare va sluji celui mai mic. Dumnezeu spune foarte clar ce se va întâmpla. Și lucrul acesta trebuia să fie luat foarte în serios de către toți. Între cei doi era o mare diferență. Unul era vânător, versetul 27. Băieții aceștia s-au făcut mari. Esau a ajuns un vânător îndemânatic, un om care își petrecea vremea mai mult pe câmp, iar Iacov era un om liniștit, care stătea acasă în cortul. Unul era un vânător. Ce însemna în vremea aceea un vânător? Vă aduceți aminte și de Nimrod. Însemna un om puternic, curajos, independent, un om care își asigura singur cele necesare vieții, care nu asculta de nimeni, da? Era un om independent. Dar celălalt era un om, spune, liniștit, umil, un locuitor al cortului, un om care de multe ori se simțea probabil slab și depindea de ceilalți de acolo, nu credea că poate să se descurce singur. De aceea a fost și așa de frică atunci când a plecat de acasă, forțat de frica fratelui său. Fiecare a fost favorizat de câte un părinte. Versetul 28. Isaac iubea mai mult pe Esau pentru că mânca din vânatul lui, Rebeca însă iubea mai mult pe Iacov. Acest obicei al favoritismului, de multe ori întâlnit, în familie, da? Sigur, trebuie să ai cel puțin doi copii ca să poți să faci favoritisme, da? Dar de multe ori este întâlnit și cred eu că de cele mai multe ori se întâmplă la familie cu doi copii, dacă încep să fie,
fost și la Iosif favoritismul, da? Chiar dacă au fost 12. Da? Dar oricum ar fi, este un obicei rău și distruge multe relații de familie. Și aceste lucruri se întâmplă atunci când părinții sunt imaturi și nu reușesc să stăpânească în ei aceste lucruri. Faptul că le place mai mult de unul sau de altul, care ascultă mai mult de ei sau care face mai mult voia unuia dintre părinți. Și a creat mari probleme între Esau și Iacov. Astfel vedem în capitolul 25 despre dreptul de întâi născut, este ultimul nostru punct. Esau era în mod normal moștenitorul și avea dreptul de întâi născut, era cel mai mare. Ce însemna asta? El ar fi moștenit afacerile familiei, ar fi fost ale sale. Puteți să vă gândiți cam cum este obiceiul la sat cu cel care rămâne în casă. Da? Nu știu dacă este întâiul născut sau nu aici, dar unul rămâne în casă. Da? Cam ăsta era dreptul de întâi născut, o parte din dreptul de întâi născut. O altă parte era partea spirituală în familia lui Avram. Aceasta era foarte importantă, pentru că Avram nu era aici după bani în țara Canaanului. Avram nu era aici ca să câștige, deși a avut o avere foarte mare. El era aici ca să împlinească voia lui Dumnezeu, chemat de Dumnezeu, în țara în care Dumnezeu i-o promisese. Și promisiunea lui Dumnezeu avea să se desfășoare pe multe generații. Întâiul născut era cel care moștenea promisiunile lui Dumnezeu. De asemenea, ar fi devenit patriarhul, conducătorul, următor. Și dreptul de întâi născut, ca și lucruri materiale, spune aici, nu știu cum au evaluat, dar ar fi echivalentul la 20 de milioane de dolari de astăzi, în averea pe care o avea Avram atunci. Sigur, nu fiecare părinte putea să își permită atâta pentru copilul lui, dar în ce avea Avram la vremea aceea. Iacov îi fură dreptul de întâi născut, după cum știm, fratelui său Esau. Mai întâi îl păcălește să-i facă această promisiune, dacă vedem de la versetul 29, odată când fierbea Iacov o ciorbă, Esau s-a întors de la câmp, frânt de oboseală, și Esau a zis lui Iacov, dă-mi, te rog, să mănânc din ciorba aceasta roșiatică, pentru că sunt rupt de oboseală. De aceea i-au dat numele lui Esau Edom, adică roșu. Și Iacov i-a zis, vinde-mi astăzi dreptul de întâi născut. Esau a zis, iată, mă sunt pe moarte, la ce mai folosește dreptul de întâi născut? Și Iacov a zis, jură-mi întâi. Esau a jurat și astfel și-a vândut dreptul de întâi născut lui Iacov. Și Iacov a dat lui Esau pâine și ciorbă de linte, el a mâncat și a băut și apoi s-a sculat și a plecat. Nu i-a părut rău deloc. Astfel, spune Scriptura, și-a nesocotit Esau dreptul de întâi născut. Ce mare importanță! Sunt membru la biserică, la Poștei. O biserică mică, 20 de oameni, ce mare importanță! Am făcut o aluzie acum, am făcut o extrapolare în viața noastră. De multe ori putem să zicem, ce mare importanță am eu în lucrarea Domnului. Ce îmi folosește asta? Spune despre Esau, și-a nesocotit, și-a disprețuit dreptul pe care i-a dat Dumnezeu, promisiunea pe care i-a făcut-o Dumnezeu ca și întâi născut. Lucrul acesta n-a fost plăcut Domnului. Și, interesant, costul, o pâine și ciorbă de linte, da, o mâncare. Înșelarea, Iacov l-a înșelat pe Isaac ca să primească binecuvântarea în realitate la moartea tatălui său. Esau n-ar mai fi ținut cont de această promisiune, tatăl său, Isaac, ar fi vrut să-l binecuvânteze pe Esau, dar din nou, la sfatul mamei sale, Iacov îl înșală pe Esau ca să primească moștenirea, să primească binecuvântarea de la tatăl său. Apoi l-a făcut să fugă în Haran, să trăiască la Laban, fratele Rebecăi, și întotdeauna a fost teamă de Esau din cauza acestei înșelăciuni pe care a făcut-o. Acum, în versetul 25, în capitolul 25, versetul 23, când au întrebat pe Domnul de ce se luptă cei doi în pântece, Domnul i-a spus, cel mai mare va fi robul celui mai mic. Dumnezeu a spus cum stăteau lucrurile. Deci, Iacov, oricum ar fi moștenit promisiunile lui Dumnezeu și ar fi fost următorul patriarh, Dumnezeu a spus lucrul acesta. Dar nu a avut răbdare. La fel ca și Avram, când a luat-o pe Agar.
Dumnezeu i-a spus că va avea un fiu al lui. Dar a zis, hai să-l ajutăm puțin pe Dumnezeu. A așteptat 11 ani, nu s-a întâmplat nimic. Poate că asta a vrut să zică Dumnezeu. Diavolul este expert să vină să-și șoptească. A, nu cred că ai înțeles tu bine. Poate că asta a vrut să zică Dumnezeu. Nu e chiar așa. Nu trebuie să ieși și tu motamu așa, ad literam. Poate că asta a vrut să zică Dumnezeu. Și modul în care Iacov a luat dreptul de întâi născut n-a fost după voia lui Dumnezeu. Dreptul de întâi născut ar fi ajuns al lui oricum. Dumnezeu a spus asta. Dar el trebuia să aibă încredere. Nu pot să cred că Iacov n-a auzit niciodată în viața lui până atunci ce a spus Dumnezeu despre ei când erau în pântecele mamei lor. Probabil că din casa lor știau. Sigur știa Iacov, sigur știa Esau, știa Rebeca, Iacov și Isaac. Da? Toți ei din familie. Deci Iacov știa, uite ce a zis Dumnezeu. El ar fi trebuit să aibă răbdare. Răbdarea pe care a avut-o David. Când Dumnezeu i-a spus lui David, l-a trimis pe Samuel să lungă următorul rege peste Israel. Și au trecut 10 ani, au trecut 15 ani. Și David, în loc să ajungă rege, era fugărit. Și trebuia să doarmă prin păduri și prin pește, de către Saul. Și când slujitorii lui au spus, uite, îl omoară, acum azi l-a dat Dumnezeu în mâna ta, el a spus, nu. Dumnezeu l-a pus acolo, Dumnezeu să-l dea jos. Dumnezeu a făcut să se nască Esau primul, Dumnezeu trebuia să facă să-i dea dreptul lui Iacob. Așa trebuia să gândească Iacob. Voi aștepta pe Domnul. Nu voi lua înaintea Domnului. Voi rămâne cu credință și voi aștepta să mute Domnul lucrul acesta. Dar el n-a făcut așa și astfel s-a perpetuat această ură care a fost între Cain și Abel, apoi între Isaac și Ismael și apoi între Iacob și Esau. Pentru că Esau se alătură lui Ismael și se depărtează de familia aceasta. Dacă citim în capitolul 28, versetul 9, sau dacă citim începând de la versetul 7, Esau a văzut că Iacob ascultase de tatăl său și de mama sa și plecase în Padan Aram ca să-și ia soții de acolo, să nu-și ia de aici, că era neplăcut înaintea părinților lor asta. Da? Esau a văzut că fetele din Canaan nu-i plăceau tatălui său Isaac și ce a făcut? S-a dus la Ismael și a luat de soție pe lângă soțiile pe care le avea pe Mahala, fica lui Ismael, fiul lui Avram, și s-a mutat alături de Ismael. De ce? Pentru că a văzut că nu-i face plăcere tatălui său lucrul acesta. Da? Și pentru că ei l-au favorizat într-un fel pe Iacob. Asta a fost viața lui Avram și viața lui Esau și Domnul să ne ajute să învățăm din lucrurile acestea, să avem credință și să așteptăm pe Domnul. El ce a promis va face. Să rămânem până când va face El, să nu încercăm să o luăm noi pe scurtătură sau să-L ajutăm pe Domnul. Domnul să ne ajute. Amin.